Bună ziua și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi m-am gândit să fac un vlog despre ce facem când totuși avem un stil de viață sănătos, avem o anumită dietă, avem anumite antrenamente, dar plecăm într-o mini-vacanță sau într-o vacanță. Ce facem? Cum ajustăm și cum adaptăm? Ei bine, abia ce mi-a terminat bagajul, plecăm într-o scurtă călătorie la Curtea de Argeș pentru că prietena mea filipineză și cu soțul ei vor avea petrecerea de tăierea moțului al băiețelului lor care împlinește un an, așa că le vom face surprize și vom merge acolo și o să veniți cu mine și am să vă arăt pe drum ce și cum facem și cum adaptăm mesele, sportul, suplimentele. Am plecat la drum, nu am luat nici micul dejun și nici prânzul, așa că prima oprire a fost la OMV și dacă ești din România, cred că știi despre faimosul Pita Schnitzel Sandwich. Este demențial, nu este întocmai cel mai sănătos pentru că are foarte multe sosuri, dar de fiecare dată când plec într-o vacanță, sincer îmi place să-mi fac toate poftele, iar de asta am avut poftă, așa că asta am cumpărat, asta am mâncat și bineînțeles că am văzut și un croissant foarte apetisant cu ciocolată, era de fapt un mini croissant pe care l-am cumpărat și am mâncat și din acesta. După ce am mâncat, ne-am pus din nou pe drum. A fost un drum de aproximativ 2 ore, a fost foarte aglomerat din păcate, poate în mod normal drumul ar fi fost făcut în mai puțin timp, dar am prins o aglomerație infernală, așa că am ajuns și prima oprire din Argeș a fost la casa unui prieten. Deși totul pare maro și uscat, acum gândiți-vă peste câteva luni când totul va înflori, iar pe toată pășunea asta, să-i zic așa, vor fi numai flori și copaci și o să fie totul înconjurat de natură și te vei trezi dimineața pe podurică stând aici la soare. Este superb să stai în locul acesta, dar e foarte mult de muncă. Tot aici am găsit și această pisică foarte iubitoare, foarte iubitoare și foarte drăguță, la care mai târziu am descoperit că era plină de căpușe, din păcate, și a trebuit să-i dăm drumul din brațe și ne-am continuat drumul. Am ajuns și la cazare destul de târziu, nu am reușit să filmez, așa că am continuat a doua zi. Bună dimineața! N-am reușit să filmez foarte multe aseară pentru că am fost super obosit și am ajuns la cazare și am dormit, dar abia ce ne-am trezit astăzi și mă gândeam să vă arăt puțin camera și cazarea unde stăm pentru că este superbă. Suntem în Curtea de Argeș, așa că haideți să vedeți. Acesta este dormitorul și seara, când sunt stelele pe cer, se vede superb aici. Superb. Este un pat foarte spațios. Un mini frigider, televizor, spații de depozitare, din nou superb. Oglinzi peste tot, ceea ce îmi place la nebunie. Lumină pe senzor, ceea ce e foarte tare, din nou alte lumini. Toaleta, dușul acesta este magnific, nu știu dacă se vede, este foarte spațios, foarte mare. Și din nou oglindă. Acum vom merge să ne plimbăm puțin și să luăm micul dejun. Astăzi este ziua în care avem și evenimentul, așa că mă gândeam să abordez puțin subiectul pentru care am făcut acest video. Ideea este că multe fete mă întreabă ce facem dacă avem o mini-vacanță planificată, iar noi suntem pe plan alimentar. Păi, în primul rând, dacă ești pe competiții, pe bodybuilding, nu se pune problema asta baze la plan. Dar dacă ai o vacanță planificată și tu în restul timpului ai avut o alimentație curată și ai respectat planul, ei bine, eu încurajez să te bucuri de aceste momente alături de prieteni, alături de parteneri, alături de familie și să te bucuri de vacanță. Asta nu înseamnă că dimineața, prânz și seara o să mâncăm fast food-uri și zahăr, dar încercăm să avem o alimentație echilibrată, încercăm să avem proteină la fiecare masă, încercăm să ne bucurăm de mese consistente și sățioase și foarte delicioase, dar cu bun simț. Iar în momentul în care, să spunem, am mâncat la prânz o pizza, seara poate optăm pentru o variantă mult mai ușoară, poate niște legume trase la tigaie, poate un pește, sau pur și simplu încercăm să creăm un echilibru propriu. Eu asta vă sfătuiesc, asta fac eu de obicei când călătoresc, pentru că e păcat să nu te bucuri de toate localurile de aici și toate mâncărurile tradiționale. Altă oglindă. Da. Iar legat de suplimente, mie îmi place să am mereu în geantă cutiuța mea cu suplimente în care îmi iau mereu vitaminele după mine, în care mi-am luat de data aceasta și ashwagandha pentru că nu aș vrea să am probleme cu somnul și mă ajută foarte, foarte mult. Este o cutiuță de genul acesta.
Eu am pus aici vitamina C, vitamina D, berberină și turmeric, ashwagandha, practic ce iau zilnic, dar nu mi-am mai luat colagenul după mine. Dar încerc cât de cât să respect ceea ce fac zilnic și să-mi păstrez rutina. Așa că acum mergem să luăm mică dejun și ne vedem mai târziu. Am întrebat localnicii unde se mănâncă cel mai bine, așa că am ajuns la acest restaurant. Mâncarea arăta foarte bine, dar din păcate mie nu mi s-a părut foarte gustoasă, prea uleioasă, poate ompleta puțin cam arsă, dar per total nota 7 cred că îi se cuvine. Suplimentele pe care eu le folosesc zilnic și de care vă spuneam, vitamina C, vitamina D, multivitamine și minerale, ashwagandha, toate le puteți achiziționa de pe ProLine Nutrition și vă las și un cod de reducere, bineînțeles. Am început să ne plimbăm prin Curtea de Argeș, iar ceea ce voiam să vă arăt este că nu m-am abținut de la absolut nimic, efectiv am mâncat tot ce am avut poftă, bineînțeles am încercat să păstrez un echilibru, dar am mâncat și dulce, la eveniment am gustat bineînțeles din toate felurile de mâncare, ideea este că nu m-am abținut de la nimic și am optat pentru a îmi crea amintiri și ceea ce te sfătuiesc și pe tine să faci este să nu te restricționezi foarte tare, să nu ai lupta asta psihologică cu tine și pur și simplu să te bucuri de fiecare moment în viața ta și să nu mai pui atât focus pe mâncare. Echilibrul este totul. Vom gusta 2 cake pops-uri, primul, Așa. 4,50 a fost unul și al doilea. Vreau să îl încerc pe ăsta, pentru că arată foarte bine. Nu vreau. Cum e? Nota? Oricum nu dădeam, Nota? Stai, doamnă, un pic. Stai, doamnă, un pic. Nota 8. Am să vă arăt acum câteva imagini din toate locurile pe care le-am vizitat, pentru că pentru mine a fost prima oară la Curtea de Argeș, așa că am fost la mănăstire, am fost în centru, am fost la plimbare printre străduțe, printre copaci, natură, restaurante, terase, efectiv tot ce se putea vedea. Nu este foarte mare, ba chiar pot spune că este o zonă destul de restrânsă, liniștită și mică, dar este foarte curat și foarte liniște. Am mers spre cazare și am început să ne pregătim pentru evenimentul de astăzi. Cum vă spuneam, prietena mea își serbează băiețelul care tocmai ce a împlinit un an și are loc tăierea moțului, momentul în care el va alege de pe tavă 3 lucruri care îi vor defini viața. Petrecerea a fost una foarte drăguță și foarte reușită, de care m-am bucurat din plin, faptul că nu m-am restricționat și am putut să gust și să mănânc tot ceea ce mi-am dorit, fără să fie lupta asta psihologică și interioară că nu am voie să mănânc aia, nu am voie să fac aia. M-a relaxat și m-a făcut să mă simt foarte, foarte bine, iar tocmai de asta vă spuneam și vouă, atunci când aveți un eveniment sau o ocazie specială, bucurați-vă de ea, pentru că nu e ca și cum mergem în fiecare zi la o petrecere, la un botez sau la o nuntă, să mâncăm și să bem 3 feluri de mâncare. Asta se întâmplă odată la o perioadă foarte lungă de timp. Asta a fost mini-vacanța mea, bineînțeles că nu am încheiat clipul, am uitat să mai filmez spre rușinea mea, încă nu m-am obișnuit cu vlogging style. Dar asta voiam să vă spun și în încheiere. Principala idee pe care am mers cu acest videoclip este faptul că multe fete se restricționează și atunci când nu trebuie. Ei bine, un stil de viață sănătos nu înseamnă să mergi undeva și să te uiți în gura altora cum se bucură de mâncare și cum petrec la acest eveniment, iar tu să stai plângându-ți de milă că nu poți să mănânci, nu ai voie, nu trebuie. Sunt excepții, bineînțeles. Aici nu vorbesc de persoane care fac asta în mod profesional, care fac asta pentru competiție. Aici mă refer la persoanele de zi cu zi care poate vor un stil de viață mai sănătos, care poate vor să piardă câteva kilograme, și clientele mele de fiecare dată când au avut evenimente, pentru că, repet, nu ai aceste evenimente o dată la 3 zile, ai aceste evenimente poate o dată la 4, 5, 6 luni de zile, poate puțin mai des, dar ideea este că dacă te abați o zi de la un plan, nu-ți va strica toată
munca, nu-ți va strica toată evoluția, este vorba de un echilibru, așa cum v-am spus mereu. E vorba că atunci când ai un eveniment să te bucuri de el, e vorba că atunci când ai o vacanță să știi să-ți creezi propriul echilibru, în același timp satisfăcându-și și ție plăcerile, și e vorba să revii, bineînțeles, la rutina ta atunci când te-ai întors acasă, să te reapuci de sport, să-ți pregătești mesele, să ai mesele echilibrate, sănătoase, să-ți iei oase. Despre asta este vorba, chiar și în vacanță, cum spuneam, dacă ați mâncat la prânz o pizza, să spunem, și un desert, poate seara optați pentru o variantă mai ușoară, mai sănătoasă, sau dacă ați mâncat dimineața ceva mai sățios, ceva mai greu, să zic așa, poate la prânz optați pentru o masă mai mică în calorii și tot așa. Variantele sunt multe, sper că ați înțeles ceva din acest videoclip și că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un comentariu, share și subscribe pentru a continua acest canal.